Bună ziua! Astăzi avem alături de noi pe reprezentanții companiei Solano. Vom discuta despre colaborarea noastră, oportunitățile de angajare pentru locuitorii Republicii Moldova, despre activitatea companiei Solano și cum un de-al nostru cetățean a ajuns la o funcție de șef de regiune a Poloniei în cadrul companiei Solano. Domnul Octavian, povestiți-ne, vă rog, cu ce se ocupă compania Solano și ce oferte de muncă aveți pentru candidații noștri. Compania Solano angajează persoanele care vin din alte țări, în majoritatea din Moldova. De ce vor anume să aleagă Solano? Deoarece avem foarte multe oferte foarte diferite pentru fiecare persoană, în dependență de orice vârstă. Bine, și ce oferte mai exact aveți dumneavoastră, în ce domenii? În domeniul de alimentare, la uzinele de carne, la uzinele de televizoare, foarte, foarte diferite oferte. Ce apreciați cel mai mult la cetățenii din Republica Moldova care vin prin intermediul companiei Bursa Muncii? Se pare că cel mai tare omul vine deschis, în sens că el vine cu un scop și asta e important, pentru că fiecare trebuie să știe pentru ce pleacă de acasă, pleacă peste hotare și ce vrea să obții. Asta este. Puteți spune că moldovenii sunt un pic mai deschiși către lucru față de alți cetățeni, adică sunt mai flexibili cumva în procesul dat? Nu vreau să supăr în orice caz pe nimeni, nu pot spun așa. În fiecare, nu știu, naționalitate sunt oameni diferiți, dar de-aia că lucrăm tot mai mult persoane din Moldova și tot mai deseori avem și vedem pe ei, nu? Poate motivul că lucrați mai mult cu cetățenii Republica Moldova, deja și procesul de adaptare este mult mai ușor pentru ei. Putem spune că e puțin făcut special, pentru că mai multe avem în limba rusă, tot în română ne stăruim să-i trecem pe perioada asta de adaptare în Polonia. Ce locuri de muncă și oportunități sunt disponibile în prezent pentru candidații noștri? Cum și-am mai spus, avem foarte multe diferite oferte la moment, începând cu uzinele de carne, terminând cu uzinele de livrat, de curierat, unde tot persoanele lucrează. Există o poveste de succes a unui angajat din Republica Moldova care v-a rămas în mod deosebit în memorie. Sau ne dați exemplu dumneavoastră? Nu știu, n-aș vrea anume exemplul meu, că așa exemple sunt tare mult la noi. Fiecare persoană care vine are posibilitatea să obții, să aibă de pildă creșterea asta care avem foarte mulți coordonatori care tot au venit la uzină, tot au lucrat și pe urmă cu parcurs au devenit coordonator. Dar e posibil, adică e posibil să vii ca un simplu muncitor la depozit și să crești chiar în funcție în cadrul companiei Solano. Da, desigur. Ce ați dori să le transmiteți persoanelor care se gândesc să plece la muncă în Polonia, dar se tem? Răspunsul cam e banal posibil, dar curaj. Curaj și scopul care îl avem. Pentru și plec. În sens, trebuie să știi care e scopul că vrei să pleci pe hotare și să, nu știu, asta cred. Bine, vă mulțumesc foarte mult, domnul Octavian, pentru această discuție și pentru colaborare. Vă dorim mult succes în continuare și așteptăm cât mai multe oferte de muncă din partea companiei Solano. Bine, și eu tot vă mulțumesc pentru așa cald primire și cred că nu e ultima oară. Da, sigur. Mulțumim.